Dacă suferi de dureri articulare, disconfort la mișcare sau acea rigiditate care îți afectează viața de zi cu zi, există o soluție naturală care schimbă viața mii de oameni: Hondrosol. Hondrosol este un supliment special creat pentru sănătatea articulațiilor. Formula sa avansată ajută la regenerarea cartilajului, îmbunătățește lubrifierea articulațiilor și reduce inflamațiile, oferind o ameliorare rapidă și de durată. Beneficii: ameliorează rapid durerea datorită acțiunii mentolului. Îmbunătățește mobilitatea și flexibilitatea. Susține regenerarea cartilajului. Ajută la prevenirea problemelor viitoare. Mii de persoane din toată România povestesc cum și-au recăpătat viața activă, fără medicamente agresive și fără efecte secundare. Dacă vrei să-ți recapeți libertatea de mișcare și să spui adio durerilor, apasă pe linkul din descriere și comandă acum Hondrosol. Atenție! Promoția este valabilă doar pentru o perioadă limitată. Nu rata această șansă.